băiatul ăsta. Și-a luat Ia oameni. uite! Uite și Au, cu cine mă joc? Ia să fiu și eu Hai. partener. Bă, 3 de ești... icanuri, au. Știu. Tot ce pot să zic, bă, este... Au. Ce frumos. Nu cred că e o idee bună să ne mai jucăm cu Andrei, că uite ce atrage. Da, Suleiman Eu n-auzi jocul. n-au Pentru stream. că și-a schimbat ăsta căștile. Andrei, n-au stream. Dar o să dau altul, eu aud jocul, stai așa că o să schimbe stream imediat. Nu și-a schimbat setările de sunet, încă suntem pe căștile care nu merg. Hai mult mai repede. Andrei are căști pe... Temu. Ia. Site. Oi. Ai. Actor plătit. Bă, băiatule, ești prea bun. Schimbă și tu aia. Ai 100 dai de de tiruri, fiecare. bă, pe el. Nici măcar nu și-a luat DPS la două. Are 3 cași și a luat diferit. No. Au, Doni. bă. Vai. Giovanni, amintește și mie de cine jucăm cu Andrei. Așa. Ăla, că am dat moli ăla când era. Trebuia să vă mol eu. Băgam și v-am cuțitele tale, bă. Păi trebuie să ne deschid. Dar ce face, mă, mai trei sau nu mai? Da. Ia. Ce? Tu, mai iube, tu. Vezi. Dă-i pe Andrei cu rizul. Așa. Hai că era low de la Ia ce cuțit are. Dă-și cam tu mă- riz că poate să dă cuțitul. Andrei, Cu băiatule. dă-i cu riz aici. Ia mai da. Poate să... Ce? Ia uite. Aaaa. Ia-ți Fratele, defuz. au. Andrei, ia-ți 3 defuz. ghiganuri. Au, fratele meu, 3 Ah. ghiganuri. Unde am ajuns? Ia bă, zi sus. Blue, gomi. Ia vezi ce vezi de aici. Sărea. Serios. Și eu. E fix deasupra ta. Dar ce pot eu să fac aici? Și m-a speriat. Aaaa. Bă, coai, lasă-o mă, dracu. Ai văzut pe aia, Bogdanele? I'm too good. Ce să vedem, Asta bă. pot. Ăia de stăteau în linie. Nu se poate, bă, cu Andrei, ia că I'm too good. Ia dă-i un tap, dă-i un tap. Pe ăsta stătea în Ben, nici măcar nu s-a închisit să vină. E, Ceartă-l un pic, zice, ce așteaptă aici? Man, what the fuck? Why didn't help? Deci n-aia jucat profesor. Păi, ce a zis? Sorry, păi, pe ea, a zis sorry, pe da, e vorbați în trei acolo. ce Credea că e faci? bomba B. Da, la un... bă, vezi că se mai întâmplă asta să crezi că bomba e. Da, mai ales când Era toți... în site deja. Da. Într-adevăr, era foarte greu să dai seama în ce site e bomba aia. Or sau intră... Ia uite-l! Au! Au, ce face un băiatul? Mai joacă și el. Zile în chat, I'm too good. Păi pe bune, uite, e tare echipa asta, 11 kg. Au. Uite să fac și eu un... Dă-i calul profesorul ăla, că fără kill-ul. Tragi prea sus! Unde-i tragi? What the fuck? Vezi că ai luat giganul pe jos. Dar nu carte, uite, care Cristian ăla. Ne-ai mințit. Acum ce-a făcut și el cu kill-uri.
Păi are 14k damage, următorul are 9. Totuși la... Ei? Oh, ce duel, profesor. Le dă cu neghi. Bine. Era make it or bless it. Thank you, man. Mamă, zic că preferai un gay gun. Wow. Thank you, no, e bună tău. Mamenu. Uite-au câți oameni respectoși mă joc. Nu cu boost gun. Ăștia oameni. Ia uite, are gay gun ceacăr ăsta. Au, ce le dă. Au. Dar văd că Uite, pe aici, așa echipă îmi dorește. pe aici, pe la Silver se prestează cu neghevul, cu gay gun. Păi da. Mă întreb oare de ce o fi băieții ăștia aici. Aici se întâmplă numai chestii serioase. 1v3. You got this. Ia vezi. 1B Am să uit and la- mid. Be careful. Be careful. You got this. Dar când o să te vând... Dacă faci runda asta, îi dai riz. Short or câte? Adică, Uite ce mă. Giovanni, cât de bun este un 030 la 030? Where? Nu cred că contează la cuțit așa. Dă-i-o! Nu la cuțit, la cau meu. Oribil am tras. La cau meu mă referam cu 030. A, nu era 003? 0030, spune. Păi, Tunnel. Nu te compară. ia vezi mă, Tană. Bă! Ia! Ce-a fost asta, mă rog frumos? Giovanni, ce sunt loburile? Nu știu. Mă rog frumos. What the fuck? Și nu ți-a zis nimeni bravo. Ba, asta a fost fază bună. Insane reactions. Bă, băiatule, ce humor reaction am avut aici. Da. Giovanni, ce-au văzut? A fost imposibil. Ai văzut, bă, pe ăla cum stătea pe șor? Da, i-am văzut. Dar după aia ăla din lower, ăla mergea cu slow motion. Ia. Nici nu are relevanță. Ce au văzut? Ce trage mă ăla? A încercat să-i... nimic. A încercat să-i facă predict. Nu trebuie. Wow. Sau CT sau min. Pic cu shift. Ah, te-a salvat ăla. Nu l-a salvat, că-l știe. Bă, da, e. Din humor reaction am luat L-a frumos. salvat. Ia și tu o armă. O să dau cu minți. Ia-uzi beghe ăla ce-și face treaba. M-am uitat la ăla. Dacă ar fi aruncat la uși, nu s-ar fi întâmplat asta. Ia stai mă să... Ăștia deja plantează, what the fuck. E gata oricum. Păi am intrat în B. E în B, ambii pe sus. Window. Dă-i o tare lui ăsta aici. Ce să dau că au dat ăștia? Gata mă. Te-au cam cărat băieții ăștia. Băi, ce dracu a fost lobby-ul ăsta, la avea hei cu 26 de kill. Frumos moment ce ăsta, uite așa, da. Și e